Bună și bine m-am găsit la un episod. Astăzi testăm o mapă de parcurs. Dacă știți ce e asta. Mapa este mini parcurs 1. Descărcată de pe site. Fie pentru versiunea 1.7 sau mai încolo. Și aici selectez o limba. Engleză, chineză și japoneză probabil, dar nu știu. Select English. Mini parcurs, o creat așa. Deci, stai. Deci asta e un boss. Deci un boost. Da, și aici ai speed. Bun. Adică dacă știți în mână. Acesta este pe timp, dacă știți. Hai, 3, 2, 1, stai. Ai de capul meu, deci din prima. Ai de capul meu, nu-ți mă la parcurs. Să vedem cât o scoatem. Ai de capul meu. Kill. Așa, mai repede. O, de capul meu. Hai că nu mai pot să trec. Hai că am sărit acum prea devreme. Da, să pregătesc. Stai. Nu. Așa. Oi de capul meu, fraților, deci prima mapă de parcurs așa de grea mi-am ales-o singură. Am crezut că să fie mai ușor, dar nu prea este, deci na. Du-te de acum, mă alunec acum. Hai că deja am scos atâta. Spawn point, hai așa. Ca să vezi, deci așa, nu se poate zice că treceam, doar ne salvăm acolo. Ai de capul meu. Așa, așa și așa. Ce trebuie să luăm de pe ăla? Să nu uităm ce ne-a zis ăla. Mi s-a dus boost-ul. Așa, așa. Bun. Uai de kill. Hai, frate. What? Dar mi s-a dus. Mi s-a dus ăsta. Stai că vreau să ne am unică. Așa am unică. Așa. Și așa, dar e cam trecut un puțin timp. Oh, bun. Oh, speed. Până și asta este lungă, văzut. Hai că suntem bine cu 18. Adică 1000 și ceva, doar. Ai, dai greu. Stați un pic. 90. Nu așa, nu bine și așa. Așa, bun. Și ni s-a dus. What the fuck? Deci uite-te, frate, că nu a fost făcut săritorul. Hai de capul meu.
Așa, bun. În sfârșit. N-am primit nimic. Da, bine. Aici am bus. Cum? Hai că avem doar 27 aici. Și vreau să văd. Trebuie să scrieți mini parcurs 1. Un mini parcurs pe trebuie să scrieți pe Google mini parcurs download și vă descărcați. Știți? Și atât. Vă descărcați și na, vă jucați pe ea. Dacă nu știți cum o să ne descărcați, dacă o să am comentarii pozitive la acest episod, dar o să dureze foarte mult. Așa, bun, așa, sari și sari, așa, deci acum, momentul, așa, momentul gloriei, în sfârșit, mi-am dat speed up, wow. Stați că o să pun un pic o pauză ca să nu vă mai plictisesc.